Salutare, dragi prieteni! Subiectele zilei de astăzi, a zilei 1230 a războiului din Ucraina, sunt ample și sunt niște vești îmbucurătoare, dincolo de faptul că, într-adevăr, rușii au mai ocupat două așezări în Donetsk. Ei avansează într-un ritm lent, dar avansează. Asta e singura veste proastă, dar nu este o veste, ca să spun așa, foarte proastă, pentru că ucrainenii n-au stat degeaba și au lansat niște atacuri. Se pare că atacul din ultima zi este unul dintre cele mai mari atacuri pe care ucrainenii l-au lansat de la începutul invaziei rusești. Un atac cu drone care a vizat atât portul rusesc de la Marea Neagră Novorossiysk, cât și mai multe aerodromuri rusești. Sunt mai multe zone vizate, între care Moscova, Briansk, Kursk, Voronezh, Saratov și Volgograd. De asemenea, ucrainenii au continuat să lovească depozitele de petrol, au continuat să lovească uzinele care produc arme pentru mașinăria de război a Kremlinului. La final, vă prezint, așa cum o fac de obicei, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele știri prezentate de analiștii think tank-ului american, cât și hărțile Deep State ale analiștilor ucraineni. Rușii au ocupat încă două așezări, spun analiștii Deep State. În noaptea de 7 iulie, proiectul analitic Deep State ucrainean a raportat ocuparea a două așezări din regiunea Zaporojie și Donetsk de către inamic, de către ruși. Analiștii au remarcat că rușii au ocupat Lobkovo în regiunea Zaporojie și Podhubne din regiunea Donetsk. În plus, potrivit analiștilor Deep State, inamicul a avansat în apropiere de Stepove, în regiunea Zaporojie, și Rivnepil, în regiunea Donetsk. O veste foarte interesantă, și vedem aici o hartă, se vede foarte bine în această imagine, o hartă cu atacul masiv ucrainean care s-a abătut asupra Rusiei în ultima zi. Unul dintre cele mai mari atacuri ucrainene cu drone este în desfășurare în acest moment. Azi noapte, cerul Rusiei a mișunat cu drone ucrainene. Sute de drone ucrainene au fost lansate în Rusia, către Rusia. Țintele se întind de-a lungul regiunilor Moscova, Briansk, Kursk, Voronezh, Saratov și Volgograd. Se aud sirene, explozii și panică care se întinde, se răspândește repede în Rusia. Acesta nu este doar un atac, este un mesaj. Ucraina lovește, ripostează. Războiul merge acasă la ruși. O să vă țin la curent cu tot ceea ce se întâmplă și toate efectele. Din ce am văzut până acum, cei de la Între Timp în Ucraina, Meanwhile in Ukraine, spun că, și vedem aici în această imagine Novorossiysk-ul, două atacuri spectaculoase ucrainene cu drone, unul care a străpuns centrul rusesc de la Marea Neagră Novorossiysk și altul care ar fi putut distruge un bombardier strategic, au dat tonul unei zile cu miză mare în război. Kievul a egalat ritmul câmpului de luptă cu noi sancțiuni dure asupra conductei financiare a Moscovei. Dronele maritime și de atac ucrainene au străpuns portul fortificat Novorossiysk,
peste noapte lovind instalațiile flotei Mării Negre rusești și declanșând explozii secundare auzite în tot Golful. Artileria ucraineană a distrus o concentrare de trupe rusești în apropiere de Toretsk, în regiunea Donetsk, evaluările preliminare indicând pierderi mari de ruși și de vehicule rusești. Imaginile din satelit pentru detectarea incendiilor au confirmat un incendiu vast la un depozit de muniții rusesc, chiar peste graniță, după ce loviturile de precizie ucrainene au aprins munițiile depozitate timp de ore întregi. O unitate ucraineană a localizat și distrus un post de comandă rusesc pentru aeronave fără pilot, degradând drastic operațiunile de recunoaștere aeriană ale rușilor de-a lungul acelui sector. Forțele de apărare ucrainene au respins un atac mecanizat rusesc, forțând atacatorii să se retragă sub foc și lăsând mai multe vehicule blindate în flăcări. Dronele cu vedere la persoana 1 FPV, care se aflau în mișcare, au distrus un obuzier autopropulsat Malva de 152 de mm, recent desfășurat în ciuda blindajului său în formă de cușcă, subliniind modul în care dronele kamikaze ucrainene, ieftine, pot neutraliza echipamente costisitoare. Noul detașament de avioane de vânătoare F-16 din Ucraina a început misiunile de poliție aeriană, semnalând pregătirea de a intercepta rachete și drone în adâncimea spațiului aerian național rusesc. Geniștii au testat în zbor un bombardier fără pilot de mare viteză, conceput pentru lovituri în adâncime în interiorul Rusiei, imaginile video termice confirmând loviturile directe. Și pe frontul rusesc, o să vă reamintesc exploziile care au zguduit Novorossiysk și Kaluga datorită, când nu putem spune din cauza, datorită, că este un lucru pozitiv, dronelor ucrainene care au lovit situri militare cheie, rapoarte neverificate sugerând că un bombardier strategic Tu-160 a fost distrus la sol. O să vedem când o să se anunțe mâine, sper eu, această certitudine, cu certitudine că acest bombardier Tu-160 rusesc a fost pierdut. Aerodromul Borisovlebsk a ars după ce rezervoarele de combustibil, componentele bombei ghidate și unitățile de control au fost consumate în explozii secundare. Și știm că aeroporturile din vestul Rusiei au anulat sau au deviat zeci de zboruri din cauza alarmelor persistente ale dronelor ucrainene, forțând pasagerii blocați să doarmă în terminale. Deci asta se întâmplă în acest moment în Rusia. Și avem încredere că în ziua 1230 a războiului din Ucraina, așa cum se vede din această imagine, în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1100 de militari, 3 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 33 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, iar încă în dreptul aeronavelor sunt 421 de piese. Mâine probabil va apărea și bombardierul strategic rusesc, care va fi consemnat de către staful armatei ucrainene. Vedeți în această imagine lista cu pierderile rusești în întregime. Și acum trecem la hărțile Deep State și vedem în primul rând partea de sud. Ne interesează în mod special Herson și Zaporojie, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în această zonă. Vedem că, într-adevăr, în zona Zaporojie, rușii au reușit să ocupe, să ne intrăm, așa cum vă spuneam, că am discutat mai înainte și am prezentat avansul rusesc, acum vi-l și arăt pe hartă. Așa cum se poate observa din această imagine, localitatea Lopkove
și o să micșorăm la 1 kilometru pentru a vedea suprafața care este consemnată. Și vedem în această imagine, este un avans rusesc de aproximativ, aș spune eu, 6-7 km pătrați la Lobkove, în Zaporojie, și ni s-au prezentat și niște avansuri suplimentare rusești în această zonă, între Zelene Pole și Novopil, și aici discutăm de aproximativ 6-7 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe. De asemenea, în zona Niprului, pentru că aici suntem deja în zona Niprului, la sud de Pokrovsk, vedem că rușii au reușit să ocupe această zonă. Vorbim de aproximativ 2 km pătrați în Pidiudne și dacă mergem mai la nord spre Pokrovsk și în Ceasoviar, vedem că frontul este stabil, la fel și în zona Kupianskului. Dăm totuși un ochi să ne convingem că nu au fost modificări ale fronturilor în zona Vovceansk în ultimele 24 de ore, așa cum se poate vedea din această imagine, n-au existat avansuri rusești, iar în zona Sumă, de asemenea, așa cum se poate vedea în această imagine, nu au fost avansuri rusești. Deci rușii în ultimele 24 de ore au avansat aproximativ 14-15 km pătrați. Nu este un avans mare, nu este un avans îngrijorător, este un avans constant, dar cu niște pierderi foarte mari, pe care Rusia, veți vedea în timp, nu și le permite să pierzi zi de zi peste 1000 de militari. Este o catastrofă pentru orice armată a lumii. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 6 iulie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Putin pare să încerce să crească recrutarea de voluntari în rândul populației ruse, probabil din cauza scăderii sprijinului intern pentru eforturile de criptomobilizare ale Kremlinului. Îi așteptăm cu interes pe ruși să meargă cu toții în stradă și să protesteze împotriva acestei dictaturi sângeroase, să se elibereze de această tiranie. Forțele ruse au efectuat o serie de atacuri cu drone și rachete împotriva Ucrainei în noaptea de 5-6 iulie, inclusiv un atac dublu împotriva echipelor de intervenție în caz de urgență. Acest lucru ne demonstrează clar, dacă mai trebuia să ne mai demonstreze, cel puțin americanilor, administrației Trump, că rușii fac crime de război premeditate în Ucraina. Adaptările recente ale tehnologiilor și tacticilor de atac rusești cu drone cu rază lungă de acțiune sugerează că atacurile rusești împotriva țintelor civile sunt foarte probabil intenționate, adică ceea ce vă spun și eu. Serviciul Federal de Statistică al Rusiei, Rossat, a încetat să mai raporteze numărul de decese din Rusia, probabil ca parte a eforturilor Kremlinului de a ascunde pierderile suferite de către Rusia în războiul din Ucraina. Și aici, publicația de opoziție rusească Meduza a relatat pe data de 5 iulie că Rossat nu a mai raportat date demografice în raportul său situația socioeconomică din Rusia din ianuarie-mai 2025. Foarte interesant. De asemenea, Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că Rossat ascunde date despre populație în încercarea de a masca problemele demografice continue ale Rusiei, iar omiterea datelor demografice din rapoartele Rossat are probabil ca scop și ascunderea ratelor ridicate de pierdere în rândul militarilor ruși, în rândul armatei rusești.
Avem în aceste imagini hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 6 iulie și vedem zona Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Svatove Kremina, regiunea Donetsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să le distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!